Da, cred că amândoi suntem paralele astăzi. Totdeauna, gen. Bă, acum am intrat în lobby, am luat o gură de bere înainte să te inviți și deja ai venit la mine și deja ai dat și ready, deci ești imposibil. Deci, fii antenă, tu dai 500, Daisy dă 500 și Lucia dă restul. De cât? 100, 200? 100, 200. Dacă tu crezi că dă Lucia de 100 de lei pentru tine, ce figură făcută aseară, te înșelă amarnic. Ai, dar ce crezi că nu știu că nu dă? Deci, ori Oreo, ori îi Skull Shit. Dau seama după... Ce? M-am spawnat cu Ripley. Oh, Iorio! Da, așa! Ok. Deci, ca idee, am pe ecran mic, da? Deci filmez. Și i-am dat paleta în cap. Măcar mi-ai zis de data asta. De? Măcar mi-ai zis de data asta. De ce sunt Oblivious? De ce ești oblivious și de ce face Ripley generatorul așa de repede? Are toolbox aia? Nu știu dacă mai... Uai! Pula mea! Nu știu ce-a Mamă, ce făcut. viteză. Dari. Mi-e frică, mi-e frică, mi-e frică, mi-e frică, nu mai vreau, lasă-mă în pace. Lasă-mă în pace. Vrei să iau un hit? Momentan nu-ți bine că am mail-uri. Deci, aici... Tu... Ia secreta. Așa, am revenit. I may or may not have violated you. Lasă-mă să ies. Lasă-mă să ies. Lasă-mă să ies. Lasă-mă să ies. Trebuie să facem generatoare. N-am făcut niciun generator. Ba da, am făcut unul. Asta e că m-ai violat cât am fost AFK. I didn't, though. Am mințit. Încă o zi când scăpăm cu... Cine o spartă să aici? Nu eu. Cred că tare tu. E prea multă liniște, nu-mi place. Oh. Nu este gliful! Fute-te dracu de Onryo! Da. O să-ți fac Nu asta. respectă gliful! Băga-mi și picioarele în gură ei. Mi-a dat în generator. Băga-mi și picioarele în gură ei. By the way, cred că Ripley are self-care în colț. Asta nu-și dă seama cât de safe e. Lasă-mă să-mi iau geamul ăsta. gliful. Ok. Mi-am luat gliful. Oh. Cum adică te-ai blocat că nici nu eram în chase? Te rog să-mi explici cum adică se blochează un geam când nici măcar nu ești în chase? What the fuck? Ce pula mea! Oho. Ești ok? Ia-ți un cap. Ia-ți și blind. Și bye. Și puțin. Vezi că sunt centru ajutor. Hey! I may be... Ripley! Ia un hit! Ia un hit! Partea a doua.
Hai de pula mea. Bă, ia un hit! Se paletă. CJ, Rena. Oh. Da. Dracu, CJ. Ok, oh. Nu numai vina lui Ripley. Salut. Bau. Hai să dau heal. Vin cu tine. Personal alergăm pe killer. Ok. Știi cât o să spre killer mergem, nu? Dar încolo generatoarele. Oi, ce pula mea. Hai da. Vin. Mor. Uite, a ce safe e geamul ăsta, gen? Da. Am înțeles, mă duc să mai caut unul. Sau îi dăm heal? Hai să-i dăm heal. Hai să-i dăm heal. E că ea vine. Lasă-o să vină. Mi-a dat Yui un flashbang, by the way. Am mai folosit flashbang-ul decât lumea și pământul. Cred că ne-am dat trigen. I mean, ea e mapa asta, so I don't really matter. Oh, Ripley. Am găsit și un Am mai generator. găsit un gel. Ok, fă-l pe ăla. Stat. Oricum nu contează. Ai de pula mea. Nu vreau eu să văd dacă are noet, că eu sunt mort pe hook. Ai de pula mea, ok. Ok. Deschide o ușă. Da, deschide-o. O ușă. Din nu știu de sus și le văd. O deschide tot sau... Eu nu știu unde ești. A, n-are număr. N-are, ok. O deschide tot sau... 99. Ok. Mă, parcă vreau să ies cu o casetă de-a ei. S-o da bătută? Oh, o ieșit. S-o da bătută? De ce? Ieși cu ea? Nu. Nu știu. Dar vrea să te facă... Vezi că ești mort, ce? Știu. Dar nu știu dacă s-o dat bătută sau nu. Și-a lăsat... Ok, pa! Ok. Pa! Ok. Pa! M-ați lăsat singur. I-a fi lăsat flash-ul, dar nu a respectat gliful, așa că noapte bună. Tu, dacă mori acum, ai numai vina ta. N-am ce să mor numai la entitate. Că nu văd ușile. Ușă? Dar de ce? Efectiv ai fost la o ușă. De ce dracu ai plecat? Unde dracu e ușă? Gen, nu te înțeleg. Doamne. Am vrut să iau de ăsta casetă. Și după m-am dus să o caut pe Ripley. Și pe Ripley n-am mai găsit-o. Ripley a ajuns la ușa noastră și a plecat. Gen, i-a dat T-bag, a încercat să ia blind și a plecat. Da. Dacă mă trezesc cu Roboros, rămân. Iar avem infinitul... Ce? Cine? Huntress. Este Huntress. Huntress cu skin-ul ăla nașpa. Care? Cu... Ok, she tried. Dang, I swear to Care fucking God. nașpa? De ăla de arata pilot.
Oh, Bang, shit. mișcă-ți curul. Să venga să o omor. Efectiv, uite-te la ea. Nu știu cum să-ți spun, dar eu sunt în capătul hărții, fac un generator, nu prea văd nimic. Dar cred că o să-mi iau un flashbang. Nu mi iau acum. Ea țântește, dar nu știu de unde țântește. E bună sau... Să zicem că era să-mi dea un headshot. Oh, ok. Oh, never mind, îmi retrag ce a spus odată într-un generator cu 5 progres. Ok. Ok, noapte bună. Cum dracu nu m-a văzut? Unde Hello? Am pierdut pe Păi, jos. e lângă main. Asta știu, e lângă mine, că jos la mine. Dar nu știam unde e, ai jos. De ce am sărit? De ce am sărit? Ok. Ăla a fost hit. Sure. Ok. Nu spart nicio ușă. Omul meu sare fereastra în loc să spargă ușa pe... Au. Jesus. Ok. Oh. Uite-o! Jură-te. Bravo, fan. Sută-te. Dă-te, mă. Bang, nu face generatorul. What the fuck was that? Crezi că vine? Oh, da, vine. Îi sparge ușa aia. E jos, e jos. Vine, vine, vine. După tine? Unde ești? Vino să-ți dau heal! Bă, match-uri de genul ăsta, I love match-uri de genul ăsta. Mă o să-i dea lui Feng una în cap. Când... Nu știu, unde? Că am un flashbang. Pe lângă Am un mine. flashbang. Lângă main. Ok, văd. Eu mă uit la ele. Oh, Ești rupt singură! pierdut! What the shit, Huntress? Efectiv se vârtea în ăla singură, what the fuck? What the actual fuck? Ok. De ce nu vine după mine? Și m-a lăsat. Oh. I know. Acolo.
Imagine though. Lumina lui Dumnezeu. Te știe. Ok. Eu zic să mă scot, am flashbang. Hai. Au. Bă, am fost împotriva unui Huntress care efectiv nu știa cum să... Era check. Ok. Nu-mi lua... Nu, taci. Trebuie să-mi folosesc medkit-ul. Gura. O să hai în base, bă. Taci. Pleacă. Vezi Iron Maiden? Nu, niciun rancor. Nu. Nu vreau. Ce faci? Nu vreau rancor. Ce are rancor? Da! Acum eu un lucrare rancor și eu sunt obsesia și tu mai ești de rancor. Eu credeam că te plângi de medkit, de adrenalină. Nu are rancor. Oh well, baftă. Deschide ușa! O vezi, pasă de aici. Oh. Dai, nu veni. Deschide, te rog. Dai, nu Te veni că rog frumos. ești la jumate. Oh, shit. Îți iau flash. Taci. Vezi că vine. Da, Du-te gen de drept. fugi. Deschide ușa! Deschide ușa! Am lag. Deschide ușa! Oh, fan. No. Și mă întrebam de ce dracui văd aura. Oh! No shit, Sherlock! Rancor! Sunt toți Streetwise. aici la Eugen. Care dracu are Streetwise? Man. Da. Not. Nerf Blight. Faptul că nu m-a văzut. Las că tu știi să dai lup. Marș! Marș! Nu mă vede, nu mă vede. Amor. Jump scare. Ia, paleta aia de la mașină sus. Băi!
Era să rate și pe ăsta. Băi, concentratus maximus. Nu, că e vinatus ursus. Pentru mine. Lasă-l. Termină generatorul. Trenulețul. Efectiv trenulețul. Ciu-ciu. Ceaca, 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 ciu-ciu. Ceaca, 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 Uite-l ceaca. cum încearcă. Crezi că e Baby Blight? Ce-ai făcut? Okay. Well, I wasn't paying attention. Attention, ca la țară. Bye. Taci! Nu pot să cred că mi-ai folosit paleta. Dar unde te duci, omule? Nu știu, nu știu. Eu dau lucruri. Ai de pula mea! Da, toate paletele s-au dus de la mâini. Ah, ok, ăla s-a dus. Toate. Ceaca, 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 ciu-ciu, ceaca, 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 vezi că te duci ceaca, spre el. Hai aici, hai. nu ne vede. Nu ne... Jură-te! Jură-te! A făcut Jake în două. Genios cât am mort pe hook. Never mai m-am pierdut. Ok. Ah, l-ai terminat pe ăla de jos, what the fuck? Încerc să-l bag în gaură. Da! L-am băgat în gaură, dar tot mi-a dat hit. Bubiță, acum zic. O, da. Dacă mă spawnez lângă o fântână, îmi dau DC. Bă, sincer, mor. Ce? Da, oricum îi dăm puncte.